rupestre, opusise noaptea pe Nil. Nu vedeai nicio zare terestre, n-auziai niciun glas de copil, dar în Gosen toți fiii rupiei, îmbrăcați și cu mișcări crucinți, putoiece de bambus în mână, privecheau sub opaițul aprins. Fiecare familie groabă era strânsă și gata de drum. Și vedeai ospătându-se în grabă dintr-un miel cu arsură și scrum. Undeva într-o clipă, mezinul întrebă cu glăsciorul dulceac, ce așteptăm cu lumina aprinsă? Și de ce e atâta sânge pe prag? O, câmpine, tatăl răspunse, noaptea asta e un semn și un hotar, căci un înger va trece prin țară să ne scoată din vatra de șar, căci va face cel sfânt judecată pentru ani de... pentru plânsul din pitom și Ramses, pentru pruncii uciși în cămin. Dar de ce, întreabă o copilă, de ce oare Moise mi-a spus să stropim orice ușă cu sânge pe ușor și pe pragul de sus? Acest semn e pecetea salvării. Cei ce stau sub pecete nu mor, însă toți cei ce fug de sub sânge nu mai au alt secret salvator. Miezul nopții e aproape, fiți gata, unde sângele stă pe ușori, judecata va trece în pace nerobind nici părinți, nici feciori. Iată dar de ce stăm împreună sub pecetea de strop și șuviți, iar în sor sub toiagului Moise vom ieși din Egipt dezrobiți. Și deodată, în mijlocul nopții, sub albastrele lunii cărării o stricare, un țipăt de groază se auzi din adânci de vărtări, apoi altul spugni mai aproape, ca un bocet de marture. Iată îngerul morții strigară lângă Nil, militarii străjeri, străbătuți de un friamăt, părinții își privesc toți copiii la rând. Erau toți Miriam, Abishua, Uz cel tare, Nahaman cel blând. Iată, vai, unul lipsește, nestatornicul pui de răstun, Ieșurun, nesătulul de joacă, unde-o fi cel mai drag, Ieșurun, Ieșurun, strigă mama și aleargă, întrebând pricălcolive frățești, Ieșurun, strigă tatăl în coană, Ieșurun, Ieșurun, unde ești? Nesătul de amăgiri și de joacă, fiul meu, puiul meu de lăstun, unde ești? Vino repede acasă, fiul meu, puiul meu, Ieșurun. Și s-a tot judecat spre delită. Dar un alt înger, mai plin de fior, va suna în curând din trompetă, iată mirele vine pe nor. Ah, în Gosen va fi bucurie,
în căminele întregi părintești, dar din nou vor fi pași, va fi strig.